mă, ce e aici? Bine, mă, nici nu o să-l 193 de cai pe lângă 75. Dublu jumate, de 2 ori jumate. E ceva. Mamă, dar cum stai în ăsta? Bă, măcar dracu ăsta să stea cu BMW-ul pe partea asta. Da, mă, da, frâne mai bune. Ăla are babest. În partea aia, mă. Dai la alta! Aici! Du-te și spune să stea Coții pe partea asta. Ăla are frâne. Iar pula mea, ca atunci la balcon. Numai că aici nu-s balcoane, aici-s mașini și case. Eu te zic că aveam mașini în față. Da, și peste nu. Hai mă că tu ești marci în pula mea. Cosa? Ia tu cu. Hai să pleacă de pe autostradă că te fac ăștia marionetă. Lui Muscă e frică să stea între ei. Ia, acolo Costi, ia. Ma. Am văzut. Dacă nu erau mașinile acolo se duceau mai bine Costi. Da. Deci mă jur, îl ia Costi cu plăci. Da, Costi, da bine. Bravo, Coiță. Pula mea, că prima bandă, că de ăla are ASR, BSR, MSR, se oprește. Trebuie să stați invers, mă, că tu ai mai bune frânele. Asta se zice Sanie. Trebuie să stai pe banda asta, că tu ai mai bune frânele. Poate te împinge în pula mea în aia, tu ai frânele, ca să te oprești repede. Ăsta cu asta e... Și mai să nu iasă oamenii ăia de la balcon de acolo, știi? Oricum, unde mai ajung mă faci? Mă faci din a treia în sus, mă faci. Mamă, dar cum se aude frătică și la asta. Ai plecat greu, patinează mașina? Tăia motorina. Scoate-mi pula mea, serios ăla. Ia, deschide mașina. Mamă, cum se aude. Îi se opri motorul. De ce, mă? Da? De la ASR? Da, ia mai apasă pe el mă o dată. Taie motorina, vorbesc. Ia, acționează după loc mai puternic. După loc degeaba, că nu ți-o taie după loc. Ăsta în mers e sistemul ăsta în pula Păi mea. da, dar acum l-ai scos în pula mea. Da, mersi. Ai văzut că mi-a oprit motorul? Da. Da. Ăsta n-avea voie să se oprească, frate, pula mea. Aveam pedala la fund. Pula mea. Ce? Da, mă, tată. Da, mă, frate. Hai, du-te pe tu, Costi, stai pe banda asta. Băieți, ușor, fă. Vezi cum pleacă ăsta de cur acum. Mamă, mâncați aia și... Pleacă de cur? Păi, tu ce crezi? Eu cred că mă mai... Eu de ce am negrit aici sfatul de la foc? Tinel! Poput Tinel! Se bate în seara asta. Îi bate pai lui, să-și ia bani. Du-te, mă, tu, hai, țigane. Hai, mă, du-te între ei și dă-le. Vrei să nu-ți agațe geaca aia, mișto? Nu, între ei, du-te într-o parte. Țângâi. Bă, dacă stai bine, bă, dacă mă rog, dacă aici. Bă, taci-mă din gură, că nu înțeleg nimic din ce spui în pula mea. Știi, dacă acum vreo ghidușii acolo, pe aici, plec. Da, vorbește și tu mai calm. Costi fuge direct. Costi fuge direct, trece linia de tren. Bă, stați așa, că vine mașina.